bâlbâit. Nu mai No, spune bun, că păi deja mor primul. Păi atunci eu țin microfonul închis, dai. Dau drumul la numai în situații de urgență. Da. Când vezi că e pe da, atunci vezi. Când e criză. Da. N-am semnal. Am avut două sus mai. Pardon. Și acum trebuie să murim direct din prima echipă. Nu-i nimic. Așa ai zis și data trecută și am fost pe burtă toți. Fii atent, aveți bază în mine ca pe un câine mort. Ca într-o mână ruptă. Nu mă duc eu chiar așa din prima la groapă și n-ai. Nu. Vă mai las o leacă. Da. Măcar așa, să ne luăm două arme, să nu murim cu mâna goală, nu? Nu atât. Bă, partea bună e că am găsit o armă și un reflex. Partea nașpa că cam atâta. Cam atât. Scumpi, tată, și munițiile de acum, cu război e scump. Scumpi și armele. Deci uite și tu, ăsta e al treilea joc pe care îl dau și pe atât când găsesc kinetic în 3 jocuri. Bun. Bă, acum măcar nu o să fim prima echipă moartă. Dă să-i mai trag și eu una. Unii, mă, de moarte îi mai trag și eu una. Să nu zici că n-ai tras un glonț jocul ăsta. Păi nu zic că n-am tras eu. Da. A, mă, bă, dar nimic nu mă sărac e jocul ăsta. Opa, am lângă mine. Unde ai fugit, mă? Bun. Hai, fi bot, fi bot, fi bot, fi bot. Nu a fost bot. Airdrop is coming. Bun. A,
pe fratesul. Trebuie să vină vărăsul. Trebuie să vină și măsa până la urmă. Da. Le iau tot neamul în gloanțe, ca să nu zic în altceva. Să-l bă pe a meu că a rămas blocat în geamă. Și am mare, eu mă duc la război și nu pot să trec de un geam. M4, vrea careva să-l fac? Nu vrea nimeni M4. Bă, eu cu Aici. nenorocel aici lângă. A, uite aici. Chem departe. Assault rifle here. Spune acolo, bă. The airdrop is Ei, era de eu, otol. Bă, poman. E acolo în casă. Stai că trage unul, dar nu știu de unde trage. Du-te ia M4 la de Eu acolo, înapoi. Marius. Nu, am lăsat emele aici și am mai în spatele tău. Hai, pe casă, bulan cu el. Bun, l-ați luat. Bun. Hai, lăsam mătura. Ia. Uite, mai vine unul. Mă trage la voi ca muștile la căcat tot. Care pula mea l-a luat pe ăla, mă, că am tras în el de... Eu nu. Uite, M4 pe care îl vrea. Am Bă, tras și eu în el, dar nu eu l-am luat. Prostul ăla. ce la ce adună, norocel. Da. Parastas. Hai să mergem să merg eu plus upgrade-ul. Bun, da, asta e bun. Cum mergem toți la pomană? Prindem o cutie toți. Rup, rup. Ce e bună e pomana ta. Da, Păi da, adunăm și noi. Ce noi trebuie la altul luăm noi, știi? Fiecare cu ce vrea. da. E bună pomana, e bună, e bună. Pomana ta. the airdrop is coming. Cred că trebuia să... Bă, mai bine să le luăm noi decât alții. Da, corect. Cred că trebuia Da, să... și nu e altă pușul decât noi. Au, cred că Ne rup. trebuia să ne punem numele echipa pomană, nu echipa haos. Mai ales că ne prinde zona și ne prinde la notat. Și nu-mi place. Uite, vine unul pe sub apă. Nu mai vine. Au fost. Conecat. Da. Dă vina că a murit de coronavirus, de-al dracu. O liturghie, ceva pentru noi, nu? De infart. Și s-a dus pe apa sâmbetei și în apă s-a necat, că l-am botezat. Aleluia, aleluia, aleluia. Doamne, miluiește-ne pe noi. Minuiește-ne, Doamne. Aleluia. Ia uite popaș dascăl în pula mea, bă, v-ați greșit, bă, v-ați greșit meseriile, mă. Uite, vedeți că e unul urcă, pleacă unul acum. Acolo-i. Pula, dacă eram dascăl și el popa în ziua E de azi, nu acolo, mai eram noi pe acolo, joc. pe piatră, nu-l... Era miliardar. Aerotrag, Aveam Mercedes. aerotrag cu arma asta din apă. Boa, deci nu e bun ăsta deloc în apă. Da,
am luat în sfârșit. Dar mai aveți, nu tot să mă omorâți, că eu nu găsesc unul și tot omoară. Ba, deci să știți că zârâ ăsta 20 nu-i bun din apă. Deci abia n-ai stabilitate Deci deloc. ca și el, nu-i bun deloc. Da, n-ai stabilitate deloc în apă, e prea greu. Deci am ratat la ăla cât am tras acum, cum ratează echipa României când joacă fotbal. Eu pun drona pe el și ăsta îi rupe fâșă, știi? Care mă, că nu ești pe lângă mine. Da, și în apărarea mea eu l-am văzut înainte să pui tu dronul. Că eu v-am zis că vedeți că e acolo. Atât ce-ți zic. Drona ți-a zis exact unde era. Da. Airdrop is coming. Stați că am o presimțire că vine careva de prin apă și tare mică ne ia. Practic pomane. Practic, da. Deci practic aia a fost pomane. Nu mergeți cu mașini, că suntem în zonă, să strânge zona aici pe noi. Dar practic lui Paul i-a fost frică de altceva, că e pe sub apă, nu din... Da, Eu m-am dus ca nebunul să-mi iau armă. că vine Am cu patru. cobaul. Îi vine șerpău. Ăla-i. Eu fost frică de anaconda. Bă, ideea e că eu am luat doi care îl prind din direcția aia și dacă au jucat în echipă mai trebuie să vină doi, tot din direcția aia, să le iei tagurile ăștia. Știi? De-aia zic că grijă mare pe la spate. Să nu vă pună dracu să vă aplicați, că vine pe la spate. Eu v-am spus. Asta e, dacă vă luați, vă luați. Pe la spate, pe la spate. ăla Și de la Marius și Bogdan se știe fără număr. Pentru părintele Atos, de la Muntele Papastratos. Că așa vor marusicile toate. Da. Bun, aici nu cred că mai e nimeni pe aici, a? Pentru că nu prea mai are de pe unde să mai vină. Airdrop is coming. Dar în schimb... Da. A, bine, careva. Că-l aud. Eu nu știu ce s-a întâmplat cu el. Doar aș fix când am trebuie scăpat. Și odată o arte 50. Și ți-o rupt fâșul! Trebuie al primit. Vreau să iau un 4, atâta vreau. Hai că mă duc eu încetul cu încetul după el. M4, de ce nu l-ai să nu folosești pe ăla care ți l-am făcut? Da, n-am asta. Eu am altul cu mai multe gloanțe făcut. Ah. Bă, dacă ești bun, de un glonț ai nevoie. Adevărul că un glonț a fost și dat Dacă vine full squad, El nu e nici bun, nici căutat. Da. Bă, regrupați-vă aici la mine, să fim lângă... Da. Norocele, tată, hai aici. Se băteau două, Aici l-am omorât eu pe ăsta. se băteau două teamuri acolo. Păi de-aia și ai prins între ei. Da, Nu știm că ești bun, da? da, pe asta e. Ah. Nu, Fii atent vreau că nu un ești 4, bun, chiar chiar dacă dacă mă nu întorc cu ești mașina. Auzi, 8 versus 1 știi ce se cheamă, nu? Da, moarte sigur. Gangbang te facă ea. Uite aici, fii atent, hai că uite, mergem de la omorât eu. Sandwich fac din tine. Da. Uite, hai aici că e și în zonă și Mai erau preieri acolo? Ei de la el. Poți să mă lutez? Vezi că dacă te duci și ultimul zbor, nici nu mai ai de unde să te mai aducem. Îți pune flori pe piept. Da, eu zic, vină tu aici la noi, lasă-l tu pe ăla, că... Acum știu că toată lumea vrea cu armele lor și eu aș vrea. Dar... Când se poate, se poate, când Dar nu... se blochează glonțul pe țavă. Exact, și aici are unul M4 aici, în cutie. Stai să vedem, e original, uite, ți l-am făcut eu M4 exact așa meu, în cutia asta. Aici, Da, pula, unde zici tu să duc unde s-a dus el. da, exact ca așa meu. Stai puțin că trebuie să lutez pe aici. Bine, să vezi cum ți-o dă iară. Cum ți-o dă, cum și-auzi. Asta la încă voi.
Auzi cum ți-o dă, cum și-au zis. Da, mă, că și eu sus aici cu aghiul, știi cum stau cu aghiul, gata, da. Las, O venit unul iar o și cu aghiul. Last 5 teams. Ba, pula, că n-are scăpare, e parastat Da. scriu eu. Uite acolo unde ți l-am marcat și ia din cutia aia M4-le. Uite aici. Acolo. Uite aici, hai după mine. Uite aici ai. Assault Dar ce naiba nu-ți arată când... După ce ai pus? Pe alta, da, au dispărut. Gata, tata, hai să stăm grămadă, gașca Da, cangren. Stați grămadă, nu vă. Dar ce mă, crezi că durează o săptămână să arate că 2 secunde și gata, s-a dus papa Nu. sâmbătă. Auzi băieți, voi țineți minte O lună durează. auziți, țineți cont că noi suntem gașca cangrenă, nu spartanii, da? Ăia 300, hau. Numărul Da. Știi, adică nu ne... Uite, haideți să o luăm pe ocolite, așa, jucăm, Hau. da. Merem încet ca bandiții, uite așa pe aici, și flancăm, știi? Frață chiar pe din ea, uite, patentul. Da. Că măcar pe aici știm că din spate nu mai are de unde Mamă, vreau să-i dau la ăla cu araticul. Da, știi? Și după mea și dăm. Băi, Marius, vezi că ai luat-o pe ăla, pe parcela de ridic. Tu aș dracu pe aia de cartoafe. Postule, să exact aici lângă voi, mă, lângă copaca, mă, cheș. Așa? Acum așteptăm să se strângă zona să iasă ei, să vedem ăia de pe unde iasă. Hai, du seara. Eu am sniperul ăsta, militul de rachiel, că mă rup. Așa, unul acolo, unul aici și unul aici. Da, vezi că o să-ți vadă drona, vezi că se vede drona. Îi luăm prin surprinderi. Asta se cheamă momeală, bobeță, momeală. Vrei tu să fii momeală? Ce are și așa n-am omorât pe nimeni. De la deal. Uite, ia, drona s-a dus după ăla, ia. Bă, auzi, unul singur să omori, pe ultimul, ca să câștigăm noi. Restul nu contează. Restul ăla te drept. Hai că-ți Bine. vedeți, auzi, suntem Da, 4 pula, pula. versus 4, dar mai sunt încă 3 echipe, deci nu vă grămădiți. Da? Deci pe ultimul nu-l omoră, îl cheș în frează. Da, hai că avantajul de față numeric e al nostru. Că nu zis last 2 teams. Da, și mai suntem... Ai văzut? Nu, și suntem 4 versus 3, deci... Bun, pe unul l-am luat cu sniperul. Bun. Ai văzut? Atât, frumos, elegant, cât de cât. Bravo, băieți. Cu agrapul ăla meu! Bombile mele nucleare! Eu rupi toți câți erau acolo, sunt 2 agheuri, le-am futut și aia au fost pe mana. Mortul, de 4 de zile. Uite, 18 kg dintr-un 2 agheuri.